Democrat liberalul a precizat că eșecul anticipat referitor la intrarea în Schengen nu ar trebui să ducă la renunțarea la orice demers, ci, din contră, ar trebui să-i mobilizeze pe guvernanți să rezolve hibele găsite de Uniunea Europeană prin raportul MCV. Trebuie să spun faptul că guvernul Ponta este obligat să mențină obiectivul Schengen în topul priorităților externe ale României. Eșecul care se prefigurează în aceste zile nu trebuie să însemne abandon, ci reluarea eforturilor și remediarea problemelor. Răspuns de genul nu ne mai interesează este nefericit, în opinia mea. Acesta trebuie să fie înlocuit cu vom rezolva problemele. România trebuie să rămână interesată de Europa, iar actuala majoritate este obligată să-și asume acest interes național. Bode a declarat că PDL va depune o moțiune simplă în Parlament, prin care va cere demisia ministrului Titus Corlățean și eforturi sporite din partea guvernului pentru aderarea țării la Schengen. Deputatul Sălăjan a punctat și avantajele pe care le-ar pierde românii prin ratarea intrării în spațiul Schengen: reducerea timpului de călătorie petrecut de românii care merg în state membre UE și Schengen, avantaje financiare mari pentru transportatorii români, 70% din exporturile României merg spre UE cu precădere pe cale maritimă sau terestră. Transporturile ar fi scutite de controle la vămi, afaceri mai rapide și mai simple ale companiilor românești cu companii din state membre UE și Schengen, economii de sute de milioane de euro anual prin reducerea personalului și procedurilor vamale, ca urmare a eliminării controalelor la frontiera de vest a României.